Bună ziua și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi mi-am cumpărat uitați, acest pentru pus în apă. Și mi-am mai cumpărat acesta. Uitați, acesta. Cred că se cheamă coccidiostatic. Cred. O să se pune acesta. Vă puneți într-o sticlă de 2 ml de apă, 2 litri de apă. Uitați aici scrie. Aici se pune în capac, un capac se pune în apă. Uitați. Se pune un capac în apă și la ăsta se amestecă, dar eu nu am amestecat, ăsta nici nu l-am desfăcut, este nou. Nu prea înțeleg eu ce m-a spus aici pentru că nu l-am cumpărat eu, doar ăsta l-am cumpărat eu, atât. Ăsta nu l-am cumpărat eu. Și mi-a spus cel care a cumpărat, mi-a explicat puțin că trebuie să fac pauză la 1 litru de apă, s-a amestecat cu ăsta sau la 2 ml, să fac pauză 3, să fac pauză 3 zile sau dau 27 de zile sau ce scrie. 1 ml de apă la 1 litru. 38, dar și scrie și să mă dacă înțeleg. 2 ml de apă la 1 litru, ui. Uite. Aici scrie 2 ml de apă, la 2 ml, 2 ml de prostie de asta și la 1 litru. Și aici scrie 27. Și aici să fac 27 zile probabil să dau și pauză 3 zile. Nu prea înțeleg eu. Amestecat apă, 3 zile pauză sau nu înțeleg oricum. Și deci da, acestea sunt, o să caut eu pe internet sau o să mă documentez cu mine aici este Andrei. Uitați. Salutare. Da, o să mă documentez cum se folosește acest recipient. Și acesta are un lichid. Deci da, cam atât a fost acest videoclip. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Voi a fost Andrei și Cosmin și ne revedem data viitoare. Pa, pa!